Piști și bine v-am găsit la un nou meci pe canal România vs Argentina din 1990. Am zis să fac cu echipa asta pentru că îl are pe Maradona. Big Soleil Escape, produsul anului în categoria aparatelor de ras pentru femei. Și gata, acum se începe meciul. Ambele echipe intră pe teren. Să vedem ce dă România. Tricolorii noștri, lupii dacici, ce vor face împotriva unei echipe care este bună. Uitați ce jucător are Maradona și de toate. Este Stanciu care pasează la Nedelcearu. Nedelcearu pasează la Marin. Marin este pentru Man, dar Pumpido ia mingea. Este Rugării. Rugării care nu reușește, este Marin. Marin! Gol! Gol, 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 gol! Marin dă din prima. Din prima în ce minut? Din minutul 6 dă golul. Foarte surprinzător este Stanciu care ia mingea de la Badista. Stanciu acum pentru Man. Man. Pumpido apără mingea din nou. Și o dă la Ruiz Brown ăsta. Este Nedelcearu care pasează la Moldovan. Moldovan șutează Moldovan. Marin, atenție, este Buruceaga. Buruceaga atacă pentru Valdano. Moldovan e atent și reușește. Este Man acum. Este Man. Hai mă, Man. Cu ciufo ăsta ia mingea, dar recuperăm prin Stanciu. Ruiz Brown dă pase cu capul la Stanciu. Pumpido apără din nou. Ce se întâmplă, frate? Asta e echipă mai greu de bătut decât Brazilia. Că e atentă. Hagi, gol! Hagi reușește să bage un gol foarte surprinzător. Foarte frumos, adică din afara careului. Ia uitați ce gol, ce finețe de gol, ce șut și ce bucurie pentru noi. Am făcut dubla cu Argentina din 90. Drăguș. Pumpido. Drăguș voia să treacă acolo, dar nu reușește. Este cu ciufo. E faultat. Și bate el lovitura liberă. Ruiz Brown ăsta nu reușește. A dat o pasă din greșeală la Marin acum. Atenție. Cu ciufo. Stai să vedem statisticile un pic. Scuzați-mă. No. A mai multe pase făcute și pase decât noi. Mă rog. Mamă, Maradona, atenție, Maradona. Nu reușește, Drăgușin. Pasează la Moldovan, care aceștia șutează, ajunge mingea la Marin acum este Man. Dennis Man. Hai Marin. Corner pentru noi. Este Stanciu care îl bate. Atenție! Șutează! Până la Marin. E pentru Argentina. Lovitura asta de fapt Trăui, aruncarea de la margine. Pase greșită, dar prea târziu. Este pauză. Big Soleil Escape, produsul anului în categoria aparatelor de ras pentru femei.
Și gata, am revenit. Este Maradona pentru Enric, Man care pasează la Marin. Marin șutează de acolo și Pumpido face toată treaba. E 2-0, caută spațiu cu ciufo. Bă, ce dau ăștia. Și aruncare pentru noi. Da. Ghicit, aruncarea este pentru noi. Drăgușin pasează înapoi la Moldovan. Moldovan, atenție! Este Badista! Ratează. Primul șut al argentinienilor. Da, ratat. 2-0. 2-0, așadar este Marin. Se cam chinuie românii să bată. Asta e prima echipă. A doua, după care să ne chinuim, este Man! Ratează. E a doua echipă după care să ne chinuim, cum spuneam, după Tajikistan. Că ne-am chinuit și cu Tajikistan și cu Argentina, mamă, l-are pe Maradona. Dar mă rog, Marin, generația de suflet. La generația de aur am scris 3 goluri românii și 2 goluri argentinienii, dar la generația de suflet înscrie Ciuciu argentinienii, Ciuciu goluri canci și 2 goluri românii. Hai mă, Marin acum, Marin, trece-ne cu ciufo. Da, este Marin din nou și acum este celălalt Marin, bă, sunt 2, Rugării. Buruciuga este Man. Hai mă, Man acum este. Pasează la Marin. Atenție. Pumpido pasează la Rugării. Rugării nu reușește. Rugării pierde pentru prima dată mingea. Man! Ratează și Man. Ce a făcut acolo? Pumpido. Man acum este la Marin. Marin este Man. Corner. Ăla are un nume Olarticocea, mă rog. Stanciu este Pacu! Pumpido face o priză acolo din fundul grădinii. Rugării! Nu reușește, este Marin acum, Diego Maradona! E furată mingea, frate! Maradona! La Man! Pasează Marin! Este Man! Gol! Man! În sfârșit! Denis Man! Bravo, tată! Bravo! Hai acum, Diego Maradona nu reușește, iar e furată mingea de Hagi. Fiul lui Gheorghe Hagi îi fură mingea lui Maradona, cred. Și este Marin! Pumpido! Mai repede! Haideți cu mingea mai repede, dar prea târziu. 3-0 pentru noi. Cu România 1920 am câștigat toate meciurile, da, vedem cu Spania, că e mai greu cu Spania. La revedere!